Adevăr din post-adevăr. Sunt Marius Ghilezanu. Încerc să-mi explic încotro lumea. Hristos a înălțat. Iată, Claus Iohannis se dovedește vădit, supărat, că au apărut în spațiu public legile siguranței naționale. Un pachet imens de legi făcute, după cum spunea premierul Nicolae Ciucă, de organismele abilitate. Răsfoind Constituția, nu am găsit niciun punct în care SRI SIE, DGIP, fostul serviciu de informații al armatei, fostul 2 și un sfert, pot să facă proiecte de legi. Trecând peste toate astea, neajunsurile astea, m-am pronunțat de la început în dezacord total. Se instituie Securistania în mod democratic. Dacă domnul Claus Iohannis vrea să rămână în istorie, cu siguranță va rămâne prin reînvierea securității. Păi nu e Bistoș, tot ce a apărut în spațiu public, toate datele privind acest proiect infam de legi prin care cetățeanul este și mai supus sancțiunilor, este persecutat, libertățile sale îi sunt diminuate pentru a da securicilor, cum le-am zis eu, noilor securiști, puteri inimaginabile. Un securici nu va putea da niciodată socoteală pentru abuzurile pe care le-a săvârșit. Dacă înainte exista un control parlamentar asupra principalelor servicii de informații, iată că acest pachet terifiant, oribil, descălțat la tot ce ține de condiția de drept uman, de libertățile umane, iată că pachetelul îi face supra-oameni pe securici. Nu? Cine n-am vrea din generația gleznelor dezgolite să devină securici? Nu dă socoteală la nimeni, poate să facă abuzurile cele mai inimaginabile. Iată că domnul Claus Iohannis reușește ceva după 8 ani de conducere neluminată a statului român să reînvie securitatea. Așa i-am spus, Securistania. Dacă statul este eșuat, iată că prin grija președintelui suntem securizați. În sensul că statul român transmite hegemonului că a creat să accepte to-do list-ul. Poate că este unic în istoria Europei de Est un astfel de pachet de legi. Poate că nu vom găsi în niciun stat din Europa răsăriteană un pachet de legi în care abuzurile fostei securități să se poată legifera. Abuzurile devin de drept, abuzurile devin legale. Trimiterea la pușcărie a oamenilor de afaceri români, cruntele torturi psihice făcute politicienilor care n-au înclinat steagul, arestarea oamenilor nevinovați doar că n-au plăcut sistemului, devin legale. Claus Iohannis s-a îngrijit ca Securistania să rămână postul, să rămână după el. Iată că, în sfârșit, Claus Iohannis reușește să lase ceva în urma lui. Dacă România educată a eșuat, dacă avem cei mai mulți analfabeți instituționali, dacă avem educație precară, dacă avem cei mai prost plătiți profesori din Europa, iată că vom avea cei mai bine și mai protejați securici. Statul de drept
va fi asigurat, pentru că se instituie plenar statul de drept. N-aș fi vrut să comentez acest pachet de legi, văzând că societatea în civil, cum am definit eu ONG-urile obediente serviciilor de informații, n-ar fi ieșit la bătaie. Păi și cum? Păi probabil că au ieșit să protesteze împotriva pachetului tocmai ca să-l amplifice, să ascundă neajunsurile care urmează să fie vârâte prin ușa din dos. E o ticăloșie fără margini. Niciodată după Revoluție nu s-a, poporul român n-a suportat un asemenea afront. E o bătaie de joc. Sau bătaie de joc, cum ar spune omul din Ferentari venit din Franța. Ne mai mirăm? De unde puteri absolute? De unde un control total asupra clasei politice? De 20 de ani, politicienii întreabă serviciile ce ar vrea să facă. Iată că le-a dat posibilitatea să își facă propriile legi. Un abuz total, o încălcare flagrantă a Constituției. Ele n-au capacitate legislativă, n-au misiune legislativă. O știe orice puști care intră în anul întâi la drept. De ce așa o ticăloșie? Pentru că nu le pasă. Ați văzut Pavel Popescu, acest licurici mic, a zis că trebuie urgentat pachetul. Suntem sub stare de asediu, am intrat în război și noi nu știm. Legile siguranței naționale sunt făcute de parcă am fi în război. Trebuie să torni oficial, să dai puteri nemăsurate securiciului. Securicii vor putea face afaceri, vor putea face business-uri, vor face concurență neloială oamenilor civili. Controlul civil asupra serviciilor de informații? Ce moft al Uniunii Europene? Nu există niciun control. De acum înainte, prin președinte, se asigură impunitatea securicilor. Deci, se calcă în picioare Constituția. Sper că onorata Curte Constituțională va respinge o serie de prevederi care calcă în picioare orice noțiune de drept constituțional. De ce? Pentru că li se permite. Pentru că au o largă majoritate. Nu înțeleg de ce UDMR nu are un punct de vedere. Dar că societatea în civil ripostează, e un balet, o prostie făcută numai ca să ascundă adevăratul șoz. Dar care este adevăratul șoz din legile siguranței? Păi vă spun eu care este adevăratul șoz. România a fost primul stat din Uniunea Europeană care a experimentat anticorupția, care și-a trimis elitele la pușcărie pentru că nu au fost conforme noului plan neomarxist de conducere a lumii. Acum, șefii de servicii secrete, pe lângă că și-au făcut propriile legi convenabile să-și facă echipă de fotbal, vă dați seama, intră în concurență cu FCSB, cu Steaua, cu Dinamo. Interesant este cum îi se va zice echipe de fotbal. Pădurea, CA Pădurea, clubul sportiv al securicilor, Securistania, Securicii Redivivus, au o plajă largă. Nimeni nu se împotrivește, nimeni nu mai dă cu peturile în asfalt. Societatea în civil, tefeliștii, nu mai protestează. Oare de ce? Ce se întâmplă? De nimeni nu-i mai scoate în stradă? Păi cum să-i scoate în stradă când încă o dată se dovedește că am avut dreptate? Între 2016 și 2018, securitatea, noua securitate a scos în stradă. Îmi pare rău de Helvic. El la începerea mandatului a spus că se vor termina abuzurile din trecut ale binomului. Dar iată că acum
aceste abuzuri se instituționalizează, devin legale. Legale să te ia din casă, legal să devii informator. Cum adică? Am fugit o viață întreagă în a semna un angajament și acum să vină securiciu să-mi spună că sunt obligat prin lege să torn? Păi de-aia scriu în ziar. Cum adică să torn? Cui să dau informații? Care și cui folosesc aceste informații? Pentru că am lucrat cu foarte mulți oameni politici. Nu se uită pe documentele venite de la serviciile de informații. Am ajuns într-o situație în care nu știu dacă mai există vreun civil în Parlament. Ce să mai vorbim despre plutonierii de presă? Le explodează tresele, le explodează caschetele prin tot ceea ce scriu. Venalitatea statului ascuns devine normă de stat. Iată, într-adevăr, acum statul lui Klaus Iohannis își arată splendoarea în toată forța sa. Utilizarea dreptului forței, nu a forța dreptului. Nu se dă mâncă în război, dar lor li se dă puteri inimaginabile. Să-și deschidă case de toleranțe, să-și deschide ONG-uri, să facă afaceri, să intre în competiție normală. Ce stat va lăsa domnul Klaus Iohannis în spatele lui? Dacă ar avea un pic de onoare, ar amenda, ar retrimite înapoi, dar se pare că nu el conduce statul, ci aceste structuri paralele, vasale sistemului de informații al hegemonului. E clar pentru toată lumea, nu avem securici liberi, ci securici care sunt în solda altor servicii secrete. Să fie foarte clar, România și-a pierdut total suveranitate. De fapt, politicienii au și spus că în frunte cu Marcel Ciolacu, că nu mai e de bon ton în Uniunea Europeană să ai în Constituție cuvântul suveranitate. Dar când e vorba despre Ucraina, acești politicieni vin și spun că trebuie să luptăm pentru suveranitatea și integritatea Ucrainei. Dublă măsură. Păi o știm asta de la Bruxelles. Dar că securicii vor conduce România și vor face toate abuzurile posibile, nu trăim decât într-un Big Brother întârziat. Să ne amintim? Cartea lui George Orwell, 1984, Războiul e pace, libertatea e sclavie, ignoranța e puterea. Ignoranții vor aplauda. Sertarul întredeschis al Anei Blandiana cu aplauze e plenar. E la colțul străzii sau la capra podului. De ce nimeni nu protestează? Nu mai avem vână? Sau am căzut în depresie? E clar pentru toată lumea cine conduce țara. Un sistem mafiot plus pus în slujba Occidentului. Nu mai există nicio noțiune de suveranitate. Asta e. Cu bine.